Cea de-a treia ediție a Simpozionului Internațional de Literatură Întoarcerea în Itaca a fost organizat de Centrul Universitar Drobeta Turnu Severin, Facultatea de Litere. Tema abordată de profesori și studenți a fost literatura română din exil și din afara granițelor țării, iar scopul declarat a fost restabilirea locului meritat în literatura română a unor scriitori nevoiți să plece în exil și să-și desăvârșească opera, precum Eugen Ionescu. Regimul comunist nu ne-a permis să știm nimic despre frații noștri care au plecat din motive obiective și au trăit în altă țară. Fac o mențiune, pentru ei cuvântul țară a fost totdeauna cu majuscule. Orice om cu scaunul la cap nu face diferență între literatura română care s-a scris în țară și literatura română care s-a scris în afara granițelor. Ele fac cele două aspecte ale literaturii române, sunt componentele aceluiași tot unitar, literatura română. O întreagă secțiune a fost dedicată marelui scriitor al românilor, Mircea Eliade. Pentru acest simpozion mi-am propus să discut despre o temă, tema timpului, în proza lui Mircea Eliade, a lui Vintilă Horia și a lui Alexandru Bona. Iarăși, de Eliade se știe foarte bine, dar se știu mult mai puține lucruri despre Vona și despre Vintilă Horia. Aflat la cea de-a treia ediție, simpozionul a reunit cercetători și scriitori din țară și din străinătate. Jean Ponce, scriitor francez, le-a vorbit celor prezenți despre romancierul Herescu. Simpozionul este deja o tradiție. Este a treia ediție a simpozionului cu titlul Întoarcerea în Itaca, cultura română din exil și din afara granițelor. Este organizat de Facultatea de Litere din Drobeta Turnu Severin, a Universității din Craiova, și se remarcă printr-o prezență internațională meritorie. Este vorba de domnul academician Vasile Tărățeanu de la Universitatea din Cernăuți, de asemenea doamna profesor universitar Laura Bostan din Statele Unite ale Americii. În cadrul simpozionului au avut loc și trei lansări de carte, una dintre ele a ambasadorului Republicii Moldova la Paris, Oleg Serebrian, Cântecul Mării. Simpozionul internațional Întoarcerea în Itaca se va încheia duminică.